Bună, dragilor, și bine ați venit în bucătăria mea! Eu sunt Tina și haideți să facem împreună prăjitură fără coacere cu pișcoturi, cremă de mascarpone și fructe. Un desert numai bun pentru zilele caniculare sau pentru atunci când nu prea avem timp, dar vrem ceva bun. Avem nevoie de următoarele ingrediente: 24-26 bucăți pișcoturi, 750 de grame de mascarpone, 400 de mililitri de smântână proaspătă pentru prișcă, 100 de grame de zahăr pudră, o linguriță cu extract de vanilie și 300 de grame de fructe. Eu am avut afine, dar prăjitura poate fi făcută și cu căpșuni, vișine, cireșe, caise, piersici, zmeură, mure, cam orice fructe. La fel de bine o putem face și într-o formă rotundă, în porții individuale sau în pahare. Pregătim o formă. Eu am avut una de chec cu dimensiunile de 30 x 12 cm și înălțimea de 10, în care aranjăm folie alimentară și îi lăsăm marginile mai lungi, cam încă o dată cât tava. Turnăm smântâna proaspătă pentru prișcă cu minim 30% grăsime într-un castron mare, adăugăm brânza mascarpone, zahărul pudră și extractul de vanilie și batem întâi la viteză mică, apoi o mărim treptat, până când telul începe să lase urme adânci în cremă, cam 3-4 minute. Folosim smântână naturală, nu prișcă vegetală. Toate ingredientele pentru crema de mascarpone, dar și castronul și paletele mixerului, trebuie să fie reci. Nu batem crema de prișcă și mascarpone în exces, pentru că altfel riscăm să se taie. Cel mai bine este să oprim din când în când mixerul și să-i verificăm consistența. Aranjăm la baza tăvii pișcoturi puse unul lângă altul, cât să îi acoperim complet suprafața. Ideale sunt pișcoturile de casă, iar în cazul celor din comerț, alegem unele mai puțin poroase și cu cât mai puțină glazură de zahăr. Tăiem câteva, astfel încât baza tăvii să fie complet acoperită. Punem peste ele o treime din crema de mascarpone și o distribuim pe toată suprafața, apăsând ușor și insistând pe margini. Dacă servim prăjitura în mai puțin de 8 ore, este bine să însiropăm pișcoturile cu puțin compot, cam 2 linguri, pentru că nu vor avea timp să se înmoaie. Dacă însă o lăsăm la frigider peste noapte, nu este nevoie să le însiropăm, pentru că pișcoturile se vor înmuia de la cremă. Deasupra cremei punem un strat generos de afine. Aranjăm un nou strat de pișcoturi, apăsându-le ușor, la fel, cât mai apropiate. Dacă vrem să servim prăjitura mai repede, trebuie să le însiropăm puțin. Eu, pe rândul din mijloc, am pus capetele pișcoturilor tăiate. Deasupra punem jumătate din crema rămasă, iar cealaltă jumătate o punem în frigider acoperită cu folie. O întindem pe toată suprafața până la marginea formei, apăsând-o ușor ca să nu rămână goluri și insistând pe margini. Punem un nou strat generos de fructe. În cazul fructelor mari, le tăiem în feliuțe sau în cubulețe, la fel și la primul strat. Deasupra, aranjăm un ultim rând de pișcoturi. Eu am folosit în total 24 de bucăți, dar depinde de mărimea tăvii. O acoperim cu folia alimentară lăsată pe lateralele tăvii și punem prăjitura în frigider pentru minim 8 ore, cel mai bine peste noapte. După acest timp, o scoatem din frigider, desfacem folia de deasupra, punem peste ea o treime din crema păstrată în frigider și o întindem uniform.
Așezăm peste prăjitură un platou cât mai plat, potrivit ca mărime și ținând strâns și de formă și de platou, cu o mișcare bruscă răsturnăm prăjitura pe farfurie. Ridicăm tava, desfacem cu atenție folia alimentară, iar deasupra punem crema de mascarpone rămasă și îmbrăcăm cu ea prăjitura, inclusiv pe laterale. O putem pune și cu un coș, formând moațe de cremă. Eu am decorat-o simplu, cu câteva fructe proaspete, puțină ciocolată și frunze de mentă, dar îi putem face chiar și o glazură de ciocolată, pe care să o turnăm după ce s-a răcit peste prăjitură. O mai punem o oră în frigider, apoi o feliem cu un cuțit ascuțit, pe care îl ștergem cu un șervețel umezit după fiecare tăietură. Poate fi păstrată în frigider acoperită 2 zile. Pe cât este de simplă și rapidă, pe atât este de răcoroasă. Sper să vă fie de folos, să o încercați și vă aștept să-mi spuneți dacă v-a plăcut. Poftă bună, dragilor! Nu uitați să vă abonați la canalul de YouTube pentru a vedea ce se mai întâmplă în mica mea bucătărie și unde vă aștept comentariile, întrebările și sfaturile. Vă mulțumesc tare mult și vă doresc o zi delicioasă și spor la bucătărit!